De ani de zile, după ce citesc o carte sau chiar și în timp ce o citesc, frazele preferate le notez într-așa o agendă și ea vine și așa și invers, pentru că se întâmplă de multe ori să citesc de 2-3 cărți paralel și atunci trebuie să scriu undeva toate ideile astea frumoase pe care creierul meu le-a asimilat și este de acord în totalitate. Câteva idei care mi-au plăcut mie în frunze de dor. Să te duci cu zorii, să vii cu amurgul și să fii oaspete la tine în sat. Este de fapt despre munca asta a țăranului ce se trezește dimineața și vine seara cu noaptea în cap și te simți la un moment dat chiar oaspete la tine acasă. La vârful fericirii, nu, la vârful fiecărei fericiri se coace mărul tristeții. Trebuie să fie o stabilitate, adică o balanță, știi, nu poți să fii numai așa sau numai așa. Totul depinde deja cum tu menajezi. Și frumoasa frază cu care autorul încheie toată opera: frunze galbene, frunze de jale, frunze de dor. Citiți opera. Este impecabilă. Eu am citit-o și recitit-o dintr-o răsuflare. Recomand.